Aici a fost o pădure și-au tăvărât peste ea taurii de piatră și s-au bătut copacii cu taurii până ce au pierit și unii și alții. Copacii au putrezit și s-au risipit în vânt. Taurii au fost fărâmați peste tot locul. Pustiul și-a făcut sălaș aici și țărâna a murit. Era cea mai minunată pădure. Copacii nu rămâneau niciodată fără podoabe și fiecare știa câte o poveste pe care ți-o spunea de cum îi atingeai tulpina. În poveștile copacilor eu am trăit în felurite chipuri și era minunat. Pârâiașe limpezi treceau pe cuprinsul pădurii și păsări cu pene de aur cântau prin dumbrăvi cu zâne și pitici de oștioapă. Dar au venit taurii de piatră și acum stăpânește pustiul. Nici vulturul nu zboară pe deasupra lui, nici șarpele nu-și caută culcuș în acest pământ mort, blestemat. E un soi de Don Quixote în toată povestea asta, dar pe de altă parte, dacă nu se apucă de undeva, mie mi se pare că noi petrecem o duminică frumoasă împreună. Adică... Nu, dar vestea bună de azi e că Emilia Șercan e interesată de Iore. Ceea ce... E minunat. Vorbești serios? Să facem un chestionar, așa cum ai zis tu. Formular, chestionar. Uite, când ieșim la mărturii, sunt de acord să, nu sunt de acord să. Că dacă propun să. Dacă are dispoziție să stea să depună mărturie, are dispoziție să dea și 3 bife pe chestia aia. Și cumva astea să le împărțim, să le multiplicăm și să ducem o parte la primăria sectorului 3 în care să-i spunem lui Negoiță, bagă de seamă că uite asta vor oamenii, nu vor să le dai avize ăstora să facă nici Disney, nici Vrem să întoarcă la statutul cum era în 2005, înainte să fie CB3 sau CB2 ce era. Auzi, Andrei, iertați-mă puțin, întreb că nu mă uit în jos, trebuie date de pe buletin, că n-am buletin Julești. Da, luați-o acasă, știa. Iau acasă și o aduc la domnul Marian, da? Da. Ăla n-are buletin cu datele. Codul CNP-ul trebuie, atâta. CNP-ul am, îl știu. Completat. Și eu CNP-ul. Când au pus ei fundația, noi deja să avem semnături. Uite, domnule, ăștia fac, dar noi, uite, avem 3000 de semnături. Trebuie să le ducem înainte. Trebuie duse înainte. Și făcut scandal. Uite, ProTV, uite, avem... Oamenii nu vin aici. Eventual, eu o să inflameze și poate o să vină, că o să... Dacă își dau semnătura acolo, o să, băi, uite, ăia că îmi dat semnătura, ia să mergi să-i ajut. O participat, o furică, o chestie mică o făcut, atunci e legat de acțiunea noastră. Că așa noi și ei suntem niște străini. Dar faptul că o semnat acolo, ne unește, e ceva acolo, o conexiune. Totul a început prin 2001, în mandatul primarului de sector 3 de la acea vreme. Am aflat cu stupoare că se dorea construirea
centrului de cartier Titan, pe scurt, un centru nou administrativ în care se dorea și construirea unei primării, noi primării a sectorului 3 pe malul lacului. Toate lucrurile acestea au fost posibile prin acțiuni concertate. Orice lege, în momentul în care se referă la ceva, definește termenii. Da. Definiția parcului înseamnă o chestie cu alei trasate, Păi asta e cu rău. spații de joacă, cu nu știu ce, cu... Deci toate utilitățile. Stați așa, că poate greșesc. Da. Și chestia asta trebuie trecută în cartea funciară a acestui loc. Cărțile funciare pe care eu le-am văzut nu spun nimic despre parc. Deci spun despre orice altceva. Spun de spațiu verde, spun de tot felul de chestii. De asta zic, haideți să căutăm, să găsim, să vedem când putem pune mâna pe partea cadastrală sau nu știu cum se numește, cum a fost înainte trecut pe hârtie, că știți cum e, degeaba știu eu că aici ai verde. Trifu. Da, eu sunt domnul Trifu și chiar cred că a fost Exact, parc da. aici. Adelina. Văzând că primăria sectorului 3 nu dorește să oprească proiectul respectiv, noi l-am atacat în instanță prin anii 2002 și am pierdut totuși în instanță Fundația Ecocivica pentru că instanța a spus că n-am avea interes. Cu toate că în statutul nostru scria foarte clar că milităm inclusiv pentru protecția mediului. Învățam la școala 149. A fost livada de nuci lângă. S-a ras livada de nuci. Era foarte frumoasă livada de nuci cu foișori. Da, da. Clar, acolo a fost spate. Și după aia s-au construit blocuri, vile, tot felul. Da. A devenit un teren privat. Fiecare cu porțiunea lui. Noi ăștia alții care am avut parc acolo, n-am mai avut. Același lucru s-a întâmplat în Parcul Câinilor, la școala 200, cum știe lumea. Parcul ăla foarte liniștit s-a transformat tot așa, ca și livada de nuci, într-o zonă cu blocuri, cu vile, cu proprietăți private. Și atunci, prima dată când se întâmplă ceva, când oamenii iau atitudine, s-a întâmplat aici. E prima dată când lumea nu vrea să mai înghită același tratament. Da.
Adică Deci, practic, lucrul ăsta se întâmplă E un fenomen. un fenomen specific sectorului 3. Da. Mă gândesc dacă nu cumva mulți dintre ei nu o să stea să-și bată capul, să facă legătura că ăia sunt cei care au făcut aici. O să zică că poate sunt unii care au închiriat. Nu că sunt ăia care au făcut nenorocirea. Păi clar Să că nu o le să fie deschidem succesiunea noi proprietari, o să ia în primire un teren absolut drept, fără niciun copac. Și zic, domnule, nu știu, noi așa l-am primit, uite, din 2025 al nostru. Adică ei ar putea să construiască aici? Da, pentru că funcțiunea acestei bucăți este de CB3. Undeva înainte de 2005 s-a mutat cumva de la funcțiune de spațiu verde la funcțiune de CB3. Ei altfel nici nu puteau să le retrocedeze. Ei a spus în Alta Curte de Casație și Justiție că ei de asta au declarat retrocedarea legală, pentru că ăsta nu mai era spațiu verde la vremea retrocedării. Deci, undeva până în anul 2005, pe sub mână s-a scos din spațiu verde. Mă bucur mult să dau un mesaj pentru zona retrocedată din Parcul Iore. Cred că este foarte important să recuperăm pentru cei 100.000 de locuitori din jurul parcului această zonă. Acolo sunt foarte multe lucruri care trebuie făcute de un primar responsabil, astfel încât să aducem înapoi terenul și să plantăm o nouă pădure urbană pe cele 12 hectare. Un lucru pe care va trebui să-l facem în primul și în primul rând este, și îmi propun să fac asta, este să aducem înapoi parcul câștigând procesul de anulare a titlului de proprietate, dispoziția de primar semnată de Videanu, primarul Videanu, acum aproape 20 de ani. La sectorul 3 au declarat că în secția 12 totul e bine și frumos și că ei n-au avut ce să amendeze, fiindcă platforma nu s-a mișcat atâta timp cât. Zic, bun, ok, și dacă eu vin și ți arăt că platforma s-a mișcat și eu vin și ți arăt că am sunat la 112, nu mi-a trimis de la poliție mașina, am mai sunat încă o dată și încă o dată, zic, ce se întâmplă? Așa. Și zice, ok, eu strâng toate astea, după care îi chem pe polițiști în cauză să declare ce au făcut ei, pentru că ei spun cu totul și cu totul altceva. Zic, bun, ok, și până când?
aceea spun că a fost o acțiune concertată, un grup constituit pe aceste schimbări de destinații, de funcțiune ale spațiilor verzi și de retrocedare a lor. Să știi că eu sunt membru ARCA, dar pentru cetățenie culturală pot să fac și asta și facem ateliere de reciclare creativă și așa. Că e foarte important să fim mai mulți, să se vadă că avem vizibilitate, pentru că ei dau fondurile unor rețele. Asta ar fi foarte bună ideea, să mergem la oameni, să le luăm interviu și inclusiv și cu activiști, cu persoane care sunt implicate aici pentru IOR, nu? Cu voi, care aveți și... Da, sunt unii care au... Da, care aveți și pe care au ce spune. Exact în planul urbanistic general, acest teren figurează drept zonă construibilă, modificat în zonă construibilă. După aceea apare această lege și după legea din 2001, știm cu toții că în 2005 s-a retrocedat această porțiune de parc. Asta două cam la fel. Să se taie toți copacii, să fie stârpite păsările. Cel ce va îndrăzni să tulbure liniștea împărăției mele, dând frâu liber glasului, să fie pedepsit cu moartea. Ok, da, dar nu te duce la vot. Nici să vă spun nici nu. Cine votează? Pe nu mă fac. Nu te recunoșteam! Uite! Dă-mi mea, dă-mi mea. Dă-mi mea. Și eu
Nici acum n-ați terminat? Mama, du-te! Bun, și atunci noi că mai sunt și să organizăm niște lucruri? Nu e acolo, nu plecați, da? Haideți pe terasă. Ce drăguț! În urma acestui scandal cu Parcul Bordei apare ordonanța 114 pe 2007 care spune că nu mai ai voie să schimbi destinația unui spațiu verde, indiferent că el aparține particularului sau aparține domeniului public și mai ales indiferent că figurează sau nu ca atare în documentațiile urbanistice. Deci dacă un teren este amenajat ca spațiu verde, el nu figurează în documentațiile urbanistice, nu mai poți să-i schimbi destinația. Dacă figurează, cu atât mai mult. Jordan, de care nu mă îndoiesc, ne va reașeza pe scara valorilor europene, de unde ne-au coborât ultimii ani de mărimile românească. Sunt absolut convinsă că vom învinge. Pălăria, eu fac parte de cealaltă agresivitate. Avem studii strălucite de parte de cealaltă parte, avem un mult caz. Exemplu, galerie. Ok. Alegere este să folosită și din punct de vedere politic, să nu alegere clară, de democrație și fascism. Niciodată nu este în stare să vorbească oamenii. Atunci când aminte, altfel, toți apare Nu putem construi o țară modernă cu dezinformare și falsuri pe rețele sociale, cu frică și cu dispreț față de știință. Oameni de plumb, muzica și dansul, totul de plumb, chiar și florile sunt toți de plumb, de fier sau de plumb. Acasă-i picătul,
Cunosc Parcul Iore. Îl cunosc din 1967, când m-am mutat pentru prima dată în februarie la blocul H2. Cartierul nu avea niciun copac. Dar locul în dispută acum avea. Acest loc care urmează să fie retrocedat era parc înainte să mă mut eu în 1967, arbori de esențe foarte importante. Acum e la pământ tot. Cred că cineva a semnat până la urmă pentru retrocedare și nu e cazul să retrocedezi ceva care era ca o pădure naturală de plantații. E plin, dar o pădure crescută natural mai greu. Cineva a făcut treaba asta și, după părerea mea, merită în pușcărie. Am doar sentimentul că nu pot să mă ridic, sentimentul meu. Iubim natura, avem nevoie de natură mai mult ca oricând într-un oraș care este plin de asfalt. Observăm cu mare tristețe că există o defrișare masivă în Parcul Iore. Suntem complet împotriva acestui gest. Considerăm că este o crimă să omori natura. E oroare, nu știu cine își permite să facă asta chiar într-un cartier care era faimos tocmai pentru verde, și un parc atât de cunoscut cum e Ioreu. Deja, dacă e să am o atitudine, ar fi totalmente împotriva. Ceea ce s-a întâmplat nu se mai poate reface, dar măcar să se oprească aici și poate să se reîmpădurească, dacă e posibil. Auzi, vizorile, le dai televizor? Pentru că eu copii cum să plec. Am notat o carte de publicitate, am văzut pe telefon. Eu am zis unul ce să vedem. 07561. Aș vrea foarte mult să țineți cont de ce vă zis, pușcăria cu cei care au semnat retrocedarea Parcului Iore. Mulțumesc!
Noroc, sănătate. Dragilor, Noroc. să fiți sănătoși cu toții. Hotarea... Succes maxim, Andrei. Gata. Noroc. Cam de câți ani? 50. La mai stat un cartier, dar nu, ca un palat de Ikea pe acolo acum, când am stat aici. Da, nu puteți să dacă locuiți... Eu vă amintesc ceva de parcul ăsta, asta. Era cu punctuale. Așa, da, copaci verzi. Trebuie să demonstrăm că aici a fost parc și nu puteam acte păcate ca să fie luată de verbală. Verbală sau scris, spuneți că a fost parc, erau alei, erau bănci, erau coșuri de gunoi. De când locuiți în cartier? Asta nu știu. Mai știi? Mai amintit dacă sunt, ce scrie, dacă erau alei, coșuri de gunoi, bănci, intrări, erau mai multe intrări. Erau terasă la metrou, la ieșirea asta de aici. Da, spun ce am făcut sunat. Copile frumos. La liceu l-am făcut la MS3 aici, în parc. Aveți poze din zona retrocedată? Da. Formular de imprimat și online pentru depus mărturii. Aha, stați că mi-l redirect. Mersi. Bine, mersi și noi. Minimalist. Dar ați văzut că mai taie un parc aici? Și ăla de acolo. Da. Era sălbatică zona aia, era doar unde mergeam, nu era câmpul deschis, nu erau bănci, era în spatele bisericii și acolo era spațiu pentru da. Și erau tot felul de activități, de fapt. Da, acolo se jucau copii, acolo volei, acolo aleea de, cum îi zice, corcoduși, acolo. Și chiar e frumos, era frumos chiar acolo. Ok, mulțumesc și succes! Mersi! Aici apriți. Există o fată, Cătălina, care a intrat peste cei care defrișau și a bătut-o poliția. Poliția n-a bătut pe nimeni altcineva decât pe o fată, Cătălina, care s-a opus tăierii arborilor. Deja unii erau chiar esențe foarte valoroase din parcul Iore.
respectivii nu aveau dreptul să taie acei copaci. Abia aștept să pronunțe această propoziție. Capul sus, Cătălina, o să fie viitoare. Data viitoare să fie și mai bine, să fie și mai copii. Reprezentantul judiciar al poliției a invocat excepția de teritorialitate. Nu știam că o să se prezinte. În întâmpinare a zis că nu o să se prezinte, dar ne-a făcut surpriza de a fost prezent la proces. A invocat respectiva excepție și astfel s-a amânat până se decid cele două judecătorii unde se judecă respectivul proces. În schimb, sunt foarte veselă și plină de încredere că acest proces o să ne aducă tuturor satisfacția să auzim cuvintele magice de la statul român, și anume, copacii respectivi nu ar fi trebuit să fie tăiați. Am doar sentimentul că nu pot să mă ridic, sentimentul meu. Am doar sentimentul că nu pot să mă ridic, sentimentul meu. Eu am făcut o sesizare în sensul în care atunci când s-au tăiat aici copacii ăștia de aici, de lângă carusel, nemernicii ăștia erau cu o pungă de aia de cumpărături și cu două bidoane cu motorină sau benzină, cu ce dracu funcționează drujbele. Și noi ne certam de mama focului, iar la care unul dintre drujbași s-a dus, a aprins o țigară lângă ăla. Și zic, Doamne, zic, dar cum e posibil? Zic, uite, cu poliția de față, cu garda de mediu, cu toată lumea. Zic, chiar nu-i trage nimeni la răspundere, zic, pe spațiu public se depozitează material inflamabil, necorespunzător. E posibil să nu-l întrebați? La care tuță ăla, într-un final, l-a tras de mânecă pe unul, să le ia și le-a mutat după alee, le-a mutat lângă un copac, adică a făcut... Până atunci nu și-au dat seama că e un subiect de care lumea se poate lega în momentul în care vede. Și atunci ai atras atenția, practic ai făcut un bine. Da, e un bine și la fel cum zic și eu. Da, eu i-am făcut un bine în condițiile în care poliția era de față, n-a reacționat. Poliția nu reacționează.
Opriți genocidul! Au trecut 20 de ani de Bucharest Pride, lupta continuă, dansul continuă, mulțumim și ne vedem la anul. Mersi! Mulțumim mult de tot, Ilinca, pentru tot ce faci pentru această comunitate. Mulțumim din suflet că ne faci mândră că suntem în această comunitate. Te pupăm și te îmbrățișăm. Aplauze pentru Ilinca! Următoarea persoană este Florin Buhuceanu, organizator al primului Bucharest Pride ever in Romania! La mulți ani! 20 de ani! La mulți ani, Pride Bucharest! I've been doing it for 50 years. 50. Deci, Happy Pride! Este al 20-lea Pride! De la an la an suntem din ce în ce mai mulți și mai puternici! Atâta timp cât ai un președinte care este orientat să ducă o politică verde, de incluziune, pentru apropiere de UE, bla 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 bla, automat felul în care toți ceilalți se raportează la el merge în direcția asta. De asta e important să fie unul care să nu bată câmpii și să-ți povestească că înțelepciunea vine de la ruși. Auzi, zi-mi și tu câți dintre președinții pe care am avut s-au implicat în chestii de genul ăsta. Vrei să spun ceva? În momentul în care, iubita mea, în momentul în care te trezești dimineața și spui că nu se mai merită să mai faci niciun efort, că oricum e făcut totul praf, nu te mai trezești. Și s-a închis. Deci mă înțelegeți greșit. Eu v-am spus strict faptul că am avut 10 ani alegerea de acum, alegerea președintele nu ne ajută pe noi cu problema noastră. Președintele nu se implică aici. Clar. Va avea, mai ales în ziua de azi acum, cu ce se întâmplă în jur, va avea foarte multă treabă. În niciun caz nu-și bate capul cu Parcul Iore.
Avem două, mulțumim frumos. Avem un formular de mărturie, că sus acolo a fost fart. Mai poți să vă aici? Dacă știți că a fost acolo, puteți să descrieți că erau puși de gunoi. Aici avem pentru mărturie. Chiar aici avem un... Dacă știți că erau alei, dacă vă știți că era parcă, erau bănci, ce vă amintiți, o mărturie pentru judecătorie. Avem o petiție, astăzi deja 4.000 de semnături, să nu se mai modernizeze parc. Nu mai vrem fântâni, o să pună fumărigăni. Sau puteți să faceți acasă sau să putem... Și ce să fac asta? Să o scanezi și... Scanați cu telefonul și duceți un link. Petiția asta. Mulțumim frumos! Mai luat și altă de la noi. Noi avem video cu tot ceea ce s-a întâmplat. Poliția nu ne-a cerut, nu s-a dus la proces și Tuță s-a lăudat, avocatul lui Tuță s-a lăudat la procesul meu că el n-a tăiat niciun copac în parcul Iore, că doar a toaletat niște crăci și că este o minciună ce spun eu și avocata mea, că nu este nimic tăiat aici și că e o poveste. Și că toate amenziile au fost anulate și că ei n-au făcut nimic ilegal. Am cu ce mă lăuda să știe toată lumea. Eu prezint pe fata mea, e model și mai ceva. E frică de Dumnezeu, că așa-am educat-o eu. Fata mea este de vis, a luat locul întâi la mis. Era deschis doar la Potcoava, la autoservire. Și atunci eram nevoit să străbatem zona care era pe atunci deja împădurită, despre care e vorba în Salvați Parcul Iore. Despre asta e vorba. Avem o suprafață de hectare întregi care urmează să fie construită cu blocuri ca să stea cei mai porci, fără niciun merit, în aceste blocuri, cu vedere la lac. Mă bucur că cineva sunt... Vezi ce idei bune are Alexandru. Deci, Doamne... De unde le scoate? Nu știu, măi, dar și eu de unde aveam 4 găleți în casă? Exact. Știu Alexandru. Știu Alexandru. Și Panuna, că aveai în casă una, aveai 4. Dar eu m-am șocat, că eu știam că mai am o găleată roșie în cap. Și când m-am uitat, erau 2, cam povești, de nu știu de unde, mă. Cred că mi le-a luat mama la un moment. Mama, sărăcuța, ea, iubita. Noi mai aveam câte o găleată, în alea negre am încercat anul trecut să cresc roșii. Pe balcon, gen. Dar nu am reușit. Sănătate mult! Mai bine! Spor la treabă! Mulțumim! Dar în astea roșii, nu știu. Ce? Dar în astea roșii nu știu ce s-a întâmplat. E cineva din H8? Mulțumim foarte mult. Din H2 e cineva? M5A! Y1! Din Y1, da, e Farcaș. Mulțumim, Farcaș. Sunt aici toate blocurile. Toate blocurile sunt aici. Cei care fac intervenții în IORE să vă povestească un pic ce idei au despre IORE. Și după aia spunem că miercuri faceți și voi la Esplanadă și mergem toți acolo.
Dar ajută, știi că poate și ideile lor ajută ideile voastre și invers și așa mai departe. Atâta vreau să zic. Buruierile îmbolesc cu mile, fire după fire, fire după fire. Ce? Mai ritmat că fire după fire, fire după fire, buruierile, dar și toba este așa mai... Fire după fire, ele spăzitoarele, firele de iarbă, buruielile, ele sunt păzitoarele. Fire după fire, firele de iarbă, îmbolesc cu vile. Crească buruiana și lăstarii. Fire după fire, zile după zile. Fire după fire, buruienile, fire după fire, buruienile. Protejează teritoriile, buruienile, fire după fire. Nu ne ajută să stăm cu ochii pe ei, nu ne ajută să-i urmărim noaptea în trafic, nu ne ajută, în general, nu ne ajută nimic. Nu, ne ajută în sensul că să le punem lor bețe în roate și să le mai facem niște pagubă la asta, ca Știi cum altceva... suntem, Rodica? Precum un țânțar cu un armăsar. Tree, da? Tree. Mai zi. Arborii, hățișul sunt legați și de încredere, de fapt. Pentru că oamenii au înțeles lemnul, popoarele germanice din nordul Europei, au înțeles duritatea lemnului. Tree și trust, încrederea. Un hățiș de pădure e de fapt un hățiș de încredere. Arbore. Arbore. Arbre. Arbore. Arbore. Albero. Arbol. Arbor. Arbore. Încă o dată ne gândim ca un omagiu la arborii care au fost retezați și segmentați, și sonor, și uscați. Toată pădurea asta de cuvinte. Găsim un loc în care putem să ne ascundem, ca și cum ne ascunde, nu o să fie neapărat v-ați ascunselea. Și încercăm să descriem relația cu el sau locul în sine. Putem să ne gândim și la un microparc. Fiecare loc în care ne ascundem poate să fie un microparc. De exemplu, cum arată microparcul pe care l-am ales? Cum arată scaii care s-au legat de noi? Uite, poți să prezintă scaii. Avem măști, deci nu i-a luat. Avem Scai de 2 săptămâni. Vor fi scai. Și mi se par cele mai fashioniste accesorii. Da. La și 20, nu la și 20, la și 25, la și... Da, cât strigăm în goarnă. Ca să-mi iau și o foiță. Un arici. De fapt, interesant că aricii au piciorușele lungi. Li se desenează picioarele, lăbuțele, ca niște inimi. Șenile cu inimi. Pentru o lume înfierbântată. Șenile cu inimi. Dar ariciușii au picioarele mai lungi și dau curaj. Dau curaj pentru campare, pentru cortul în curți, construcții, între ciulini, iubiți cu nervi buni. De fapt, tăiau cu trimărul sau cu motocoasa sau cu drujba. Drujba, de fapt, e un nume de marcă care înseamnă prietenie.
Bună seara și bine ne-am găsit la dezbaterea despre noul regulament care va proteja spațiile verzi și arborii din capitala României. Bună seara, din partea Mișcării Civice. Aici a fost o pădure 4 ore. Scurtuț așa, cum urmează să catalogăm tot ce înseamnă arbuști. Da? Ce facem în condiția în care un drajon care nu mai are copac cu mamă crește din rădăcina rămasă și de ce amenda în articolul 3.b este atât de mică pentru tăierea, ruperea arbuștilor. Contextul bănuiesc că știe cam toată lumea legat de parcul Iore. Recent au fost tăiați foarte mulți arbuști de nuci și alți copaci care depășeau înălțimea de 2,5 metri pe puțin. În ceea ce privește parcul Iore, acolo ne asumăm cu toții public, nu vorbim despre o situație care se întâmplă destul de des. Din punctul meu de vedere, acolo vorbim cu niște persoane care trăiesc într-o realitate total paralelă. Noi, din păcate, avem o legislație care acelor indivizi le permite să mă amenințe, să vă amenințe public și să vă spună, să le spună de față cu poliția: ok, i-am rupt pe ăștia, mâine urmează să dobor ultimul copac de aici, de față cu poliția. Toate lucrurile astea se întâmplă de față cu poliția. Deci, clar, nu avem de-a face cu niște persoane, să spunem așa, obișnuite, persoane care își doresc să respecte orice fel de lege, oricum ar fi ea. Din câte știu eu acum, amenziile pe care le-au primit pentru arbori, nu pentru lăstari, nu pentru drajoni, au fost contestate în instanță și, din păcate, pentru noi bucureștenii, au câștigat. Fata mea la toți le place. Călare pe vino încoace. Fata mea este de top. Se bate pe primul loc. Merge la Roland Garros și aduce banul gros. Fata mea e manager. Urcă firma până la cer. Fata mea este model. Fata mea este model. Deci pe partea asta erau numai tăi. Pe aleea asta care duce încolo, erau numai și numai tăi. I-au tăiat ăștia de... Stăteam și mă uitam la ei și nu veneam să tăi. Nu vedeți ce mizerie fac oameni. Da, păi da, în partea cealaltă, deci în zona retrocedată, chiar pe parcul, unde e blocul Potcoavă, acolo a devenit bănceu fum. Când vezi că îți face poluare, când vezi că ai incendii și toate cele, și tu stai nepăsător și nu te interesează, păi nu e chestia asta. Mă dărâmă. Sau pe 26. 26 octombrie? Da. Eu nu cam discut. De duminică, nu? Păi n-am zis că facem... Nu vedeți, deja suntem în 12. Săptămâna cealaltă. În 2 săptămâni, hai peste 2, da, spațiul ăla cu lan. Da, pe 26. Tata am trăit o viață întreagă din podis, fără să fie pământul și după aia la urmă și... Dacă nu vă supărați, îmi cer scuze că vă deranjez. Ce se întâmplă pe aici? Vor să facă un târg ăsta de Crăciun pe parc. Da, pe parc, da. Ar fi frumos, măcar atât. Parcul Iore, să spunem, sau Alexandru Ioan Cuza, să-l luăm pe celălalt, el este curs construcții. Numai că el este încadrat ca spațiu verde.
Și atunci, pentru spațiu verde, tu ai niște prevederi clare, niște indicatori urbanistici obligatoriu de a respecta. Și acolo spune în legea 24 a spațiilor verzi, procent maxim de ocupare 10%, dar numai cu necesități ale parcului. Adică vorbim aici de o mică alimentație publică, de alei, de băncuțe, de tot ce înseamnă ocupare în parcul respectiv, nu trebuie să depășească 10%, restul trebuie să fie zonă verde plantată. Nu, haideți! Nu, haideți! În Hora Mare, parcul nu e de vânzare. Mai ducem acasă de rule, până la pogoteasă de rule. Nu cinste nici putere, lui Domn, ce am mai ținut ele. Din copie cu tine, lui Domn, până la mâncare vine. Hai să facem Hora Mare, parcul nu e de vânzare! Spate la capet. Eu mai mult de atât n-am ce să vă spun. Mulțumesc pentru atenție.